fericire, aici am putut constata 3 luni la rând că se lucrează. Nu sunt povești, se lucrează și că, într-adevăr, oamenii sunt în graficul lucrărilor pe care le-au anunțat, acela de a finaliza cei 30 de kilometri de autostradă. Suntem foarte interesați ca lucrările pe care le-am promis să se termine. Avem prioritate, așa cum ați văzut, centura Bucureștiului, pasajul Băneasa, 30 de kilometri de pe București-Ploiești, să finalizăm centura Timișoarei, centura Clujului, să finalizăm DN7 de la Sebeș la Nădlac, unde am și inaugurat 60 de kilometri. Lucrăm pe centura Constanței, deja suntem în pregătire și în 2011, dacă înțeleg bine, va fi gata și centura Constanței. Adică toate aceste proiecte sunt foarte importante pentru România. Și în al doilea rând sunt importante acum în momentele astea de criză pentru a avea și investiții și locuri de muncă ale românilor. Discutam și cu domnul ministru, încercăm să găsim o soluție negociind chiar cu Fondul Monetar Internațional de a aduce acele alocații financiare pe investiții pe trimestrul 4 spre trimestrul 3 și să folosim banii vara când putem mai bine să lucrăm. Știm că sunt constrângeri legate de menținerea în deficitul bugetar. Sper să găsim înțelegere însă și negocierea cu Comisia Europeană și cu Fondul Monetar să aducem fondurile din noiembrie și decembrie în iulie, august, septembrie, când avem capacitatea aceasta de lucru, pentru că e important să folosim banii la timpul potrivit. Iar băncile se dezghețe creditarea. Sunt sume alocate, știți bine, pe fiecare trimestru. Anul e împărțit în 4 trimestre și pentru fiecare trimestru este o sumă alocată pentru investiții. Banii care, în mod normal, sunt alocați pentru investiții din trimestrul 4, am dorit să-i aducem spre trimestrul 2 sau 3. Pentru că ce se întâmplă? În anii trecuți, sumele din trimestrul 4 nu erau cheltuite și erau transferate pe cheltuieli cu consumul. Acum vrem să aducem acești bani mai devreme. Nu știu să vă spun exact cuantumul sumelor, dar pentru transporturi sunt importante. Nu vorbim de același lucru. Eu vorbesc de bugetul de stat, care are banii pe investiții repartizați pe 4 trimestre. Banii care au fost repartizați în bugetul de stat pentru trimestrul 4 se aducem în trimestrul 3 pentru a fi utilizați în perioada maximă de lucru. Banii de la Fondul Monetar Internațional și de la Comisia Europeană sunt alții. Avem o tranșă de 1,5 miliarde care vine în iulie și acești bani sunt pentru investiții, pentru a susține deficitul de buget pe componenta investiții. Deocamdată suntem în graficul de lucru. Deficiențele vom vedea, sper să nu fie deficiențe în primul rând, iar ne vom pronunța după ce vom vedea raportul Inspectoratului de Stat în Construcții și a celor care verifică lucrările, iar noi avem un test, așa, când finalizăm o lucrare, știu bine, când eram primar, când terminam un pod, puneam constructorii sub pod, după care treceam cu cea mai grea mașină pe pod. Nu, glumesc, vă dați seama că este un test simbolic de calitate. Aici sunt convins că cei care sunt abilitați să-și fac datoria și verifică acea calitate a lucrărilor. Noi vrem să ne asigurăm că ritmul este acela pe care l-am prevăzut. Dar ați văzut ceva ce nu v-a convenit? Deocamdată nu. Mai am și testul acela cu parul de apă pe bord și cu 100 de kilometri, mergând. Așteptăm să inaugurăm cei 30 km la nivel de asfalt în toamna acestui an. Domnule prim-ministru, spuneați că guvernul anterior a cheltuit banii în altă parte decât acolo unde trebuie. Pentru aceste lucruri se poate fi tras la răspundere? Mai sunt 2 zile și la alegeri cred că românii vor face ceea ce trebuie. Va fi nevoie de o rectificare bugetară pentru a aloca mai mulți bani pentru autostrada București-Ploiești anul ăsta? Și pe fel? Deci v-am spus care este, vrem să fim un pic mai creativi, să nu stăm corsetați în prevederile acestea tehnico-bugetare, care ne-ar putea pune uneori probleme de a nu finanța la timp unele lucrări. V-am dat exemplu cu repartizarea sumelor pentru investiții pe 4 trimestre. Aș dori să găsim flexibilitate și la Comisia Europeană și la Fondul Monetar și la Ministerul Finanțelor ca banii de investiții din decembrie să fie cheltuiți în iulie, august și septembrie. Evident că sunt totdeauna constrângeri și se spune că nu se poate. În anii trecuți se putea și erau dați pe consum. Acum vrem să-i aducem pentru investiții. Evident că asta va însemna o negociere cu Comisia Europeană, cu Fondul Monetar, cu Ministerul Finanțelor pentru a face aceste lucruri. Avem nevoie de acești bani. Lucrările de investiții sunt cele mai importante în momentul de față. N-are guvernul o altă prioritate mai mare decât menținerea locurilor de muncă ale românilor și realizarea investițiilor pe care le-am prevăzut, 20% din banii bugetului. Mai sunt bani pentru autostrada asta? Dacă nu mai sunt, facem rost. De unde faceți rost? Așa cum m-ați întrebat la centura Nord, v-am spus, de la Uniunea Europeană, avem tot felul de idei. Domnul prim-ministru a spus adineauri că încercăm să fim mai creativi decât a rămâne fixați în niște posibilități
bugetare și niște calcule contabile. Pentru cei de la Ministerul de Finanțe, unele din lucrurile astea sunt niște cifre, niște tabele. Probabil că va trebui să invit o echipă de acolo în frunte cu domnul Bogea să vină puțin pe aici ca să vadă care e transformarea între linii și coloane care trebuie să bată cifrele alea cu cifrele alealte cu realitatea. Și putem fi împreună mai creativi ca să găsim diverse soluții. Inclusiv am două memorandumuri de înțelegere cu două bănci mari care pot să facă bridge-uri, să facă finanțări pentru termene scurte, în așa fel încât să putem plăti constructorii și ei să continue și în momentul în care vin niște alocări bugetare, să plătim la bancă, deci niște sisteme din astea, în așa fel încât să ne mișcăm. Până acum la plată, factura 150 de milioane de lei și bugetul autostrăzii mai sunt 80. Și 8. Și 8. 78 de milioane de lei. La bun 88. Veți vedea că o să plătim totul. La timp. Avem autostrăzi mai scumpe decât în altă țări? Probabil că avem autostrăzi care, la niște comparații corecte, în sensul că autostrăzi similare, în același fel de relief, cu același fel de sol și așa mai departe, lucruri care trebuie cântărite mai atent din punct de vedere tehnic. Avem autostrăzi ceva mai scumpe din cauza că neavând bani am lungit lucrările. Și totdeauna în orice lucrare de construcții, ca și într-o casă în care sper să vă faceți cu toții câte o casă, o să vedeți că dacă o faceți într-un an, costă mai puțin decât dacă o faceți în 3 ani. Prima casă cu guvernul, Aveți posibilitatea primei case, sunteți toți tineri, așa că... Unele nu. În primul rând că unele dintre aceste studii de fezabilitate sunt extrem de scumpe. Eu am mai spus și am dat și niște exemple. Studiul de fezabilitate care trebuia să coste 2 milioane a costat 12 milioane. Nu am astfel de lucruri făcute de mine, așa că trebuie să-i întrebați pe cei care le-au făcut. Și de ce le-au făcut? Eu aș putea să vă spun că le-au făcut pentru că se terminau repede, și anume până la sfârșitul mandatului. Dacă băgau bani în construcții efective, alea nu se terminau așa de repede și deci era mai greu de discutat cu cei care le realizau. Am discutat și cu mediu, am discutat și cu cei de la Bechtel și cu Ministerul Transporturilor. 40 de kilometri terminăm. Vor fi, dar conexiunile, adică intrarea și ieșirea Toate vor fi gata. Vă asigur că se vor face cum trebuie. Iar ceea ce am anunțat pentru anul acesta se va realiza. Iar mâine voi fi acolo, la Cluj, așa că vă aduc informații proaspete la București. Sunt și restanțe de plăți? Dumneavoastră aveți vreo restanță la ceva? Nu, la... Nu, dumneavoastră personal, aveți vreo restanță undeva? Acum nu. Ați primit tot la timp? Ați achitat toate dările, tot? Da, dar nu e normal să nu ne plătim la timp facturile. Dar cine spune că nu plătim la timp facturile? Sunt plătite și vor fi plătite la timp facturile, așa cum am discutat în cadrul bugetar menționat. Mulțumim!